Workshopul 3. Bună! Este workshopul numărul 3, numit Să ne conectăm 2, în cadrul temei Icebreakers. Obiectivele noastre cu această activitate sunt consolidarea conexiunii între perechi, interacțiunea cu alți copii decât cei care o fac de obicei și includerea tuturor copiilor în grupuri. Facilitator este Bianca, de la școala primară Lorelai din România. Participanții sunt aproximativ 10-15 elevi de 9-10 ani. Suntem într-o sală mare. Nu este necesar niciun material pentru această primă activitate. Prima activitate se numește Soarele strălucește pe. Facilitatorul Bianca cere elevilor să stea în picioare sau să stea jos într-un cerc strâns cu o persoană în mijloc. Elevul din mijloc strigă Soarele strălucește pe și numește o culoare sau articole vestimentare pe care unii din grup le au. De exemplu, soarele strălucește pe toți cei care poartă albastru, sau soarele strălucește pe toți cei care poartă șosete, sau soarele strălucește pe toți cei care au ochi căprui. Toți elevii care au acest atribut își schimbă locul între ei. Elevul din mijloc încearcă să ocupe unul dintre locurile lor în timp ce aceștia se mișcă, astfel încât să rămână o altă persoană la mijloc fără loc. Acest joc poate fi adaptat în diferite moduri. În loc să-și schimbe locurile, copiii cu caracteristica specifică pot să ia loc sau să se întindă. Sau, cel care nu realizează caracteristica va veni la mijloc. Numai facilitatorul poate spune caracteristicile, noua persoană din mijloc strigă Soarele strălucește pe și numește o culoare sau un tip diferit de caracteristică. Al doilea joc este Găsește-ți perechea, pentru care este necesar să aveți cartonașe cu nume de animale sau desene animate. Elevii au cartonașe cu nume de animale, iar cartonașele conțin același animal de 2 ori. Elevii văd ce animal au extras, iar facilitatorul spune mută-te și găsește-ți perechea. Copiii se vor mișca, scoțând sunetul animalului respectiv sau mimându-l, până se vor găsi unul pe celălalt. Acest joc poate fi adaptat prin schimbarea cartonașelor scrise cu desene sau având scrisul Braille. Workshopul numărul 3, activitatea 1. The sun shines on, sau soarele strălucește pe. Participanții pot sta în picioare sau așezați într-un cerc cât mai apropiați, cu o persoană în centrul cercului. Cel din centru va striga Soarele strălucește pe, spunând o culoare a unui articol vestimentar ce se regăsește la cel puțin o persoană din cerc. Spre exemplu, Soarele strălucește pe cei care poartă albastru. Sau soarele strălucește pe cei care poartă șosete. Sau soarele strălucește pe cei care au ochii căprui. Participanții care au acel lucru în comun vor trebui să facă schimb de locuri între ei. Persoana din centru va încerca să ocupe locul uneia din participanți. Astfel, cel care nu mai are loc va rămâne în centru și va striga la rândul lui Soarele strălucește pe, numind un alt lucru ce se regăsește la cei din cerc. La joculețul The Sun Shines On, vrea cineva să spună ceva? Spune, Sofie? Mi-a plăcut pentru că a trebuit să spunem cuvinte și dacă colegii nu au aflat încă că tu ai o noutate de spus, când joci jocul ăsta te poți duce în mijloc și poți spune că soarele strălucește pe cei care s-au tuns. Oh, ok. Altcineva? Spune, Rareș, ce ți-a plăcut? A fost interesant. De ce? Pentru că a fost și greu, adică când zicea bluză, credeam că se referă la orice pe piept, dar de fapt nu, că eu aveam tricou, că a fost complicat și interesant. Ok. Altcineva? Spune? A fost distractiv și pentru că ceilalți aveau o noutate, dar nu prea au spus-o dimineață, ci au spus-o la sport sau în clasă. Când Și ce ți-a plăcut? Mie mi s-a părut foarte interesant și distractiv și vreau să joc și acasă cu Iana și cu mama și cu tata dacă vor. Wow, perfect! Mulțumesc că ni te-ai alăturat! Workshopul 3 s-a terminat, mergi la următorul videoclip.